Și se întâmplă minunea. Se deschide altă agenție, la nici 10 minute de noi. M-am gândit la ceva. La ce, Gigi? Fii atent, câte egaluri sunt într-o etapă? Depinde, în România vreo 2-3. Hai să luăm Anglia 2. 10 meciuri, cam 3 egaluri pe etapă. Dacă scoatem din ecuație meciurile dezechilibrate, rămân vreo 8 meciuri și 3 egaluri. Mă refeream la meciurile în care joacă primele locuri cu ultimele. Da, mă, dar nu sunt mereu 3 egaluri. Poate să fie 2 sau nici 1. Băgăm 2 meciuri pe bilet, 1-2 și X și X1-2. Dacă nu iese, dublăm. Da, Gigi, așa facem. Dacă nu merge, oricum nu pierdem nimic. Bă, pierdeam ceva, dar erau bani câștigați din pariuri. Nu pierdeam de la noi cum ar veni. Acum stați să vă explic sistemul. Treaba era simplă. Ne rămâneau 8 meciuri, din care 1, 2 sau 3 potențiale egaluri. Noi puneam pe o bilet 2 meciuri. Primul meci X, al doilea 1-2. Mai puneam încă unul, dar invers. Primul 1-2 și pe al doilea X. Aveam pe amândouă cotă de aproximativ 4. Jucam în Anglia 2, că acolo era cote puțin mai mare pe egal. Să ne iasă peste 4. Câteodată, dacă cota era sub 4, mai băgam un meci de 1-10, 1-15. În fine, ideea era că ne trebuia un meci egal pentru a câștiga. Nu câștigam nici dacă ieșeau amândouă X. Trebuia să fie doar unul. De obicei, la ambele ieșea 1-2 și pierdeam, dar nu era problemă. Băgam alte 2 bilete. Dar acum dublam suma de pe bilet și dacă ieșea, câștigam și ce pierdusem, plus miza inițială. Practic era un sistem progresiv, gen Martingale sau Fibonacci, dar puțin modificat. Meciurile trebuiau grupate în funcție de oră. În caz că nu ieșea prima dată, mergeam și băgam pe următoarele meciuri. Și tot așa. De-aia ne trebuia o agenție relativ aproape de noi. Să avem timp să pariem. De obicei meciurile erau la 10 minute distanță. Noi am început cu 10 lei pe bilet și cum băgam 2 bilete, băgam 20 de lei. Dacă ne ieșea, luam 40, adică dublu. Dacă pierdeam, băgam 20 de lei pe biletul următor, adică 40 de lei în total, plus 20 de lei pe care pierdusem inițial. Aveam 60 de lei băgați. Dacă câștigam, luam 80 de lei, recuperam pierderea, plus 20 de lei câștigul. Dacă nu, continuam să dublăm suma.